Nu scoate cu voi omul la cap orice. Orice ar spune, nu scoate. Stă omul, vorbește cu voi, stăm, vă spun gândurile mele, vă spun dorințele mele. Voi nu, voi vreți ceva ca să găsiți o chichiță să comentați la Antena 3 CNN. Păi asta vreți voi. Domnule Betare, ați văzut Păi asta voi vreți, zice. Păi ce mai vrei, faptele prezentate CPAT de serviciile secrete în privința ingerinței Federației Ruse în alegerile din România? A considerat că Federația Rusă a influențat alegerile din România? Da, bineînțeles. În favoarea cui? În favoarea lui Lascoli. Ce tâmpenie asta, prostiile astea, mă? Unde sunt? Rapoartele serviciilor secrete din România. Unde este, mă? Adă, mă, să citim noi, să-l vedem. Care ce seate? Care este al lui Iohannis? Care Iohannis vor... Pe unde? Să le vedem, să le citim, să le vedem. Minciuni. Păi, băi, în momentul când sunt niște documente, înseamnă că trebuie Georgescu arestat. Nu-l văd arestat, îl văd liber. Păi de ce e liber? Întrebări logice. Unde e? Că îl văd liber pe Georgescu. L-am văzut și pe ăla, pe Potră, că, Doamne, îmi fai, doar ce terorist putar. Dom'le, că de ce? Păi și eu am cuțit în mașină. Sunt terorist? Am un cuțit în mașină, îl folosesc. Sunt terorist? Arestați-mă și pe mine. Că am cămașă alb, verde și am cuțit în mașină. Sunt terorist și legionar. Și am făcut și studii și cu Gâdea. Am fost coleg cu el la... Probabil că ați văzut că de câteva zile partidele încearcă să facă un guvern. Astăzi M-am îmbrăcat, spune lui Gâdea, că am uite, sunt în verde. Să nu mă valideze. Să nu mă valideze că am culoarea verde, sunt legionar. Ați ales-o special? Da, ca să vadă Gâdea. Am vorbit cu domnul Hădânciuc, a zis să-i spun lui Gâdea că sunt îmbrăcat în verde. Dar cum vedeți această criză politică? Cum vedeți Să vă fac, mă, dacă vreți, mișa Antena 3 pe care. anunțul? Nu, e la antenă, e, uite, antena. A fost la Antena 1. Nu aveți nicio legătură. E antenă, voi antene, de ce să faceți? Voi tot cu CNN-ul sunteți, tot colegii. Deci, când despre alegeri anticipate, considerați că e o variantă pentru rezolvarea crizei politice să avem alegeri anticipate? Eu cred că da. Ca să iau 35% să nu mai fie probleme. Ați face parte dintr-un guvern, domnule Becali, Aur, ori sus. Nu v-ați dori să fiți ministru? Nici premier? Păi e vârsta. E vârsta. Păi cum poți la 30 de ani ca la 70? Și plus de asta împrăștierea gândurilor. Dacă și m-aș apuca să mă duc dimineața la guvern, câte probleme are țara asta, n-aș mai putea să fac rugăciunea. Și nu vreau să mă ridic. Vezi, tu nu știi ce înseamnă asta, că ești de la Digi și tu, nu? Habar n-aveți. Eu vă spun, bă, nu știu ce înseamnă rugăciune. Păi dacă mă împrăștii cu treaba, nu mai pot să fac rugăciunea, dar voi de unde să știți? Domnule Becali, în Parlament e despre legi, nu despre rugăciuni. Băi, nu-s toate omul ăla. Băi, e ca ăla. Vreți să vă spun o poveste acum?